Alphonse Daudet, scrisor din moara mea. Dor de cazarmă. Azi dimineață, când abia mijeau zorile, o nemaipomenită bătaie de tobă mă trezește deodată. Ran, plan, plan. Un toboșar în pinii mei la ceasul ăsta. Ciudat lucru, se întrece cu gluma. Într-o clipă sar din pat și alerg să deschid ușa. Nimeni, zgomotul a încetat. Din mijlocul viței sălbatice, ude, zboară două-trei corle, scuturându-și aripile. O boare ușoară freamătă prin copaci. Spre răsărit, pe creasta subțire a alpililor, se îngrămădește o pulbere de aur, din care soarele iese încet. O rază și atins ușor acoperișul morii, tot atunci toboșarul, nevăzut, prinde a da onorurile militare la adăpost. Ran, plan, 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 plan. A dracului tobă. O și uitasem. Dar în sfârșit, oare cine-i sălbaticul care vine în fundul pădurii să salute aurora cu o darabană? În zadar privesc, nu văd nimic. Nimic decât tufele de levănțică și pinii care se prăvălesc până jos la drum. Poate că pe acolo, prin desiș, s-o fi ascuns vreun drăcușor care își bate joc de mine, fără îndoială, iar el, sau meșterul Puc. Caragiosul și-o fi zis, trecând prin dreptul morii mele, parizianul ăsta e prea liniștit acolo, hai să-i facem o cântare în zor de zi. Apoi va fi luat o tobă mare și ram plan plan, ram plan plan. N-ai să taci odată, Puc ticălos ce ești, hai să-mi trezești greierii. Nu era Puc, era Guguie François, zis Pistol, toboșar din regimentul 31 de infanterie, deocamdată în permisie semestrială. Pistol se plictisește acasă, tânjește toboșarul ăsta și, când binevoiesc să împrumute darabana primăriei, se duce melancolic să o bată prin pădure, gândindu-se la cazarma prințului Eugen. Astăzi a venit să viseze pe colnicul meu verde, e acolo în picioare, rezemat de un pin, cu toba între genunchi și bate să se sature. Stoluri de potârnic speriate zbughez de la picioarele lui, fără să le bage în seamă. Ferigula înmiresmează în jur, dar el n-o simte. Nu vede nici pânzele subțiri de păianjen care tremură la soare printre crengi, nici acele de pini ce-i saltă pe tobă. Pierdut în visul și în muzica lui, se uită cu dragoste cum îi zboară bețele, iar fața-i lată și neroadă se luminează de bucurie la fiecare bătaie. Ran, plan, plan, ran, plan, plan. Ce frumoasă-i cazarma cea mare, curtea cu lespezi largi, rândurile de ferestre bine aliniate. Norodul ei cu capele în cap și boltițe, bolțile joase pline de zgomotul gamelelor, ram, plan, plan, ram, plan, plan. Ah, scara răsunătoare, coridoarele văruite, dormitorul mirositor, centiroanele pe care le lustruiești, polița pentru pâine, porcanele cu vax, paturile de fier cu pături cenușii, puștile ce strălucesc în rastel. Ram, plan, plan, ram, plan, plan. Ah, fericitele zile de la corpul de gardă, cărțile de joc năclăite, groaznica damă de pică, mâzgălită cu desene în peniță, vechiul pigole brun, cu foi lipsă, aruncat pe patul de campanie, ram, plan, plan, ram, plan, plan. Ah, nopțile lungi de gardă la porțile ministerelor, ghereta cea veche, unde intră ploaia și îți îngheață picioarele, trăsurile de gală, care când trec te împroașcă tot cu noroi. Ah, corvoada suplimentară, zilele de consemnare, hârdăul duhnitor, perna de scândură, deșteptarea în frig în diminețile ploioase, întoarcerea la cazarmă, prin ceață, la ora când se aprind luminile, apelul de seară, unde ajungi gâfăind. Ram, plan, plan, ram, plan, plan. Ah, pădurea de la Vincennes, mănușile mari de bumbac, alb, plimbările pe fortificații, ah, poarta școlii, fetișcanele soldaților, trâmbița cu pistoane din salonul lui Marte, rachiul în cafenelele populare, destăinuirile între două sughițuri, săbile scurte scoase din teacă și cântecul de inimă albastră îngânat cu mâna pe inimă.
Visează, visează, sărmane, nu eu am să te împiedic. Dă-i fără sfială pe darabană, trage-i din răsputeri, n-am dreptul să-mi par caragios. Dacă ți-e dor de cazarma ta, oare nu mi-e dor și mie de-a mea? Parisul meu mă urmărește până aici ca și al tău, tu bați toba sub pini, eu scriu articole pentru gazetă. Ah, ce bun provențal mai suntem! Acolo, în cazărmile Parisului, tângeam după alpilii noștri albaștri și după mireasma sălbatică ale vânțicăi. Acum aici, în mijlocul Provenței, ducem lipsa cazărmii și tot ce ne amintește ne este scump. Sună ora 8 în sat. Fără să-și lase bețele din mână, pistola pornit-o spre casă. Îl auzi cum coboară prin pădurice, bătând într-una, iar eu, culcat în iarbă, bolnav de dor, parcă văd în zgomotul tobei care se îndepărtează tot Parisul meu defilând printre pini. Ah, Paris, Paris, mereu Paris!